Bun, salutare și bine v-am găsit la un episod de tutorial în care să văd cum se folosește Time Motors, pentru că am auzit că foarte mulți dintre voi nu știți cum se folosește. Așa că vă voi învăța. Deci, dacă vreți să instalați un joc și dați pe setup și na, vă cere please insert disk 1 sau 3, în orice caz nu contează, și aveți și acel disc îl aveți în folderul de instal, în pachetul de instalare, dați add image download, așa, căutați folderul unde aveți jocul. Eu doar o să vă explic, n-o să montez nicio imagine. Da. Dați click pe disc 1, dați open și mode. Și atât. Și dacă vreți să, și dacă vă cere altul, și dacă na, v-ar cere altul, dați disc mode. Din nou, add image, download, folderul unde aveți jocul descărcat, să zicem disc 2, open, și mode, acesta. Nu este foarte dificil, de aceea a durat doar 2 minute acest videoclip, așa că multă baftă!